Profesorul și scriitorul Marin Ioniță a sărbătorit încheierea anului 2011 printr-o agapă literar-muzicală în sala Ars Nova din cadrul Centrului Cultural Pitești. Maestrul a invitat la eveniment tinere talente în arta condeiului, scriitori consacrați și artiști din urbea noastră. Au trecut mulți ani de la primul Crăciun al artelor, pe care am avut onoarea să-l deschid. S-au întâmplat multe lucruri aici, multe succese. În vremea aceasta, două personalități din Pitești au pătruns până dincolo de hotare. Este vorba de Cristina Onofre, care a primit premii la Paris, a editat în limba franceză și în limba italiană, și este vorba despre Oana Mujea, care este solicitată de edituri din străinătate. Primul și ultimul ucis se dedică tuturor poeților, poeților din totdeauna. Orice obiect să fie amprentat, atenție la mori prinse de covor, că râsul fiva disprețuitor, verdict, poetul va muri asasinat, zidiți din uși, scoateți din cari hăul, împrumutați-vă de acum de creuzete, stropiți ceneală peste acel portret. Poetul a murit, asasinat. Aveți de grijă când urcați spre ceruri, acolo sunt interviuri de purtat. Puneți mănuși pe mâinile din care poetul a murit, asasinat, fotografiați în sepia durerea, trageți din bot în scândura cea lungă, urlați, smintiți din ea, pitiți în lupanare, poetul a murit, asasinat, n-aveți temeri, iubiți-vă între voi, eliminați pe cine nu-i stare și raportați urgent ce s-a întâmplat. Poetul a murit, asasinat. Care suspiciune, ce mai este și cu ăsta pe aici, ce apreciere aveți dumneavoastră asupra generațiilor ultime și ce speranță ne puteți lăsa pentru viitorul lor, să dacă nu cumva ne așteaptă în mod fatal o acupă lipsă. Dar v-a rugat scurt ca să... Scurt. E o lume nouă. Lumea în care am trăit eu e cu totul alta.
De când m-am născut, în 1920, în orașul Curtea Argeș, la 27 decembrie, deci la 91, acum 91 de ani. Atunci când m-am născut eu, în oraș de Șeri, în oraș, Curtea Argeș, nu este un oraș care a fost o reședință, eu știu, de țară, nu aveam lumină electrică. Adică prim contact cu lumina a fost seara la lampa electrică, la lampa de gaz. Prima centrală electrică care s-a înființat în acest oraș a fost în 1932. Deci până atunci, primii ani de școală primară i-am făcut o lampă cu gaz. Deci lumea în care am trăit eu este cu totul alta. Lumea de acum este cu totul alta. Noi trăim într-o altă epocă și într-un alt, eu știu, secol. Suntem în secolul 21. Eu trăiesc cu această lume în care m-am născut și în care am crescut. Și vedeți că fenomenul acesta de nostalgie este justificat. Adică totdeauna trebuie să regret, pentru că lumea în care m-am născut și am trăit mi s-a părut atât de frumoasă, de fantastică, cum nu este cea de astăzi, în care, eu știu, decența, demnitatea, cinstea, credința, erau norme peste care nu puteai trece, erau de netrecut, nu puteai să furi, să ucizi, adică elementele fundamentale ale educațiile mi le-am însușit în acești ani ai copilăriei. Și de aceea sunt format și am rămas, eu trăiesc într-o lume care mi se par în prezent foarte ciudată de ceea ce eu am cunoscut atunci când am deschis ochii și am văzut viața. Eu n-am trecut prin lume ca regii prin palate și am avut corăbii pe întinsuri de porfir. N-am fost nici iertătoriu, nici dădător de moarte, dar nici robit credinței aceluiași martir. Cu degete păgâne am mângâiat icoane, lumini înzăpezite în ancestrale soarte, și de m-au spart în palme sălbatice piroane, am înțeles orbirea oglinzilor deșarte. Miracolul iubirii nu se măsoară în vreme, de purpură e haina extazului pierdut. Doar tu rămâi chimera acelorași poeme, precum rămâne focul în flacăr încăput. Am adormit cu timpul legat de mână și trăiesc existența aparent umană în ore, zile, ani și ere. Îmi devoresc flămândă timpul cu tot ce am îngropat în el. Dorințe, vise, foști iubiți. Te pap, scumpul meu, dar vai, te-am așezat acum în mine, pierdută printre gânduri, mi-am tăiat degetul cu ultimul nostru sărut. Acum curgi gâlgâit, fluid, cald, din degetul meu alb. Am uitat că încă te iubesc și am păcătuit mie ducându-mi degetul pe buze. Apoi te-am exilat în cer, însă timpul mi-e legat de mână, zbor ciclic prin cosmos și văd periodic cum din Orion picură sânge pe fuste de trupe, pe trupuri de fuste vaporoase. Se numărară din ochi, erau toți acolo, în afară de Fătălău. Așteptau să vină omul sau o veste despre el. Se mai întâmplă să se audă că Necula stă, îi se ține lumânarea, că pe Moș Ilie l-au găsit dimineața rece și înțepenit, dus fără lumânare. Moș Sandu Fătălău sta în capul uliții, în casa de sub strășina căreia începea câmpul nemărginit și din care de-abia se putea zări ca o insulă satul Olten. Bătrânul nu fusese niciodată căsătorit, avea pământ, dar n-avea vite, ca să nu stea pe lângă ele. Nu ținea decât un cal de călărie de bătea toate satele după ibovnice. Nu ara, nu da cu coasa, nu da cu sapa. Își da pământul în parte și când nu prea mai avea ce să mănânce, mai și răbda. Nu s-a decât la câteva case, ar fi trebuit să meargă cineva să vadă ce se întâmplă, dar nu se urnea nimeni din lor. Bate clopotul în lungă, a murit cineva. Moșii
își săntară căciulile și își făcură cruce. Dumnezeu să-l iertă. Și rămân din nou muți și înțepeniți. De obicei ar trebui să se strângă în rotocolul acela, dar până să se știe ce e cu fădălău, trebuie să mă aștepte. Erau acolo Moș Budilă și Moș Firică de pe uliță și Moș Ghiță de pe linie și Moș Oană cu talanga agățată de gât și Moș Niță și Moș Stancu și Moș Marin Căldăraru și Dobre Lăutarul. O femeie care trecea cu coșul de la biserică nu știa de ce se trage clopotul, dar le puse la fiecare câte o lingură de colivă în palmele lor cu pielea tăbăcită ca pe talpa picioară. E bine, dacă n-aveți, merge și așa. Să fie de sufletul răposatului din nevasta, Bogda Proste, Bogda Proste, Bogda Proste, mormăiei Dumitru, Dumitre, unde ești Dumitre ca să stai și tu cu oamenii în răspântie? Se puse să îmbocească fără lacrimi și așa se pierdu în lungul drumului viața femeie. Voi citi două poezii ale doamnei Mila Ghițescu. Mi-am îndreptat gândul spre cer, spre câmp și spicele greului au înflorit. Mi-am îndreptat gândul spre vasul cu flori și florile au risipit parfum. Mi-am îndreptat gândul spre oglindă și în oglindă mi-a apărut chipul cu ochii plini de stele și pe frunte ardea luceafărul dimineții în izvod. Cu un creion ascuțit ca o lance, încerc să prind din urmă frumusețea și capul se ridic în suliță ca unei uzurpatoare. Mă privește pieziș, dintr-o dată mă fulgeră cu amintirea unor ochi încercănați adânc. De aceea trec șovăitor pe lângă ea, cu lancea în cumpănire, cu bufnița pe umăr în loc de șoi, prefăcându-mă că vânez chimera. Zi, ce mai nu a... De ce am fermit la geam? Asta e o glumă? Parcă izolau, dar cu polistiren. Și izolau doar pereții, nu și geamurile. O muncă de mântuială. Trebuie să mă duc să văd care-i treaba. Ce naiba? Și ușa? Asta e o glumă cu la fel de mult has ca și glumele mele despre porci. Ies pe geamul de la bucătărie, care, desigur, e zilit. Și balconul. Toate ieșirile sunt zilite. Singurele căi de ieșit din lumea mea stau zilite. Mă rog, poate cineva va observa că e un apartament zilit. Chiar. Să sună poliție, să reclam acest abuz. Alo? Ne pare mai multe rău, dar semnalul dumneavoastră a fost zilit. Ne cer scuze pentru această neplăcere. Ei, na, totul se zidește ziua de azi. Chiar și semnalul. Vine să-i dau dreptate lui Claus și să cred că masonii sunt de vină. Dar nu o să fac, pentru că va fi satisfăcut. Poate merge internetul. Ciudat. Când am schimbat imaginea de fundal cu un zi de cărămiți? Mă rog, să vedem. Eroare? Setările zidului de protecție nu vă permit accesul la internet? Ei, asta e bun, mi-au zidit și internetul. Oricum nu-i bun de nimic. Mai multe tâmpește. Oare să încerc televizorul? Poate am noroc și prind știrile. Măi, să fie! Ăsta nu-i zidit! Dar are purici în loc de cărămiți. Bine, dacă ne uităm mai atent, puricii se îmbină perfect. Întocmai ca un zid de cărămiți. Ha! Nu credeam că se va întâmpla asta vreodată. Sau chiar atât de curând. Noroc, darul zeilor către omul ales. Faptă, actul libertății, pasiunea celor tale. Soartă, miza învingătorilor, scutul învinșilor. Bilanț, scopul învingătorilor, rușina învinșilor. Pace, floarea dragostei, antidotul fricii și urii. Hor,
blagoslovirea trecerii și reamintirea în cer. Idei, cu firul gândirii, floarea visului. Strălucire, slava fetelor, amorul băieților. Crenz, miezul dreptății, speranța neîndreptățiților. Prietenie, darul virtuoșilor, consolarea celor buni. Uitare, mângâierea trădării, leacul aducerea minte. Amor, pandantul primăverii, doliul iernilor sufletești. Frumusețe, floare trecătoare, acoperământul goliciului. Trecere, paști, puritatea mieilor, gingășia ramurilor de salci. Tandrețe, floarea păcii, portul speranțelor. Părinți, zelogul iubirii Domnului, ofrandă fiului. Sunt steluțe mici de gheață, la terasă, la mea. Totul e minunat, ca un vas la luna somnului spus pe înserat. Să-mi bască și să crească, să-mi bască.